Dă-mă tu și cum se vede. Bă, ușor! Bă, lasă! Deci că e skateboardist, mă, pula. Bă, lasă-l ușor că strângeți. Bă, lasă-l ușor! Bă, căpățână strângea cu ceva. Trebuie să treci pe dreapta, auzi. Bă, cine era în dreapta? Treci pe dreapta, auzi. Bă, nu știu cine e. Lasă-l ușor. Ia lui eu căpățână. Bă, aduce în spate, mă. O mașină, ce trebuie? Bă, nu e. Nu e poliție. Bă, a sărit pungile. Hai. Da, bă, dar nu se vede, bă, se vede întunecat. Bă, ușor, că s-a rupt aia. Lasă-mă ușor. Da, mă, da. Păi, mă, șoselul. Ca lumea aia să vede. Hai de pula noastră! Ați venit pula, v-ați făcut flash? Hai de pula noastră! Hai, ce-ai linia până Scătate! Bă, bă, ce pula mea! Oprește! Ce uite, mă, căpățână cum se duce! Aici am văzut cel mai bine la becul ăsta. D'Angelo! Nu mai se vede nimic acum, bă, la bec aici se vede bine. Lasă ușor aici, bani, să le dau bine. Brândușa!